Canonul preasfinte născătoare de Dumnezeu, facerea Sfântului Ioan al Evhaitelor. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Împărat, ceresc mângăitorile Duhul Adevărului, care pretutindene și toate le împlinești vistierul bunătăților și dătătorile de viață, vină și te sălășluiește într-un noi și ne curățește pe noi de toată spurcăciunea și mântuiește gunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vii părinția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zile, dă-ne nouă astăzi. Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Amin. Pe cal și pe călăreț în Marea Roșie a scufundat Hristos, cel ce a sfărâmat războaiele cu braț înalt, iar pe Israel l-a mântuit, pe cel ce cânta cântare de biruință. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cuvinte de laudă și cerere rugăciunii din săracă minte și nevrednică gură îndrăznindu-ți aduc ție, dar Tu, Fecioară, primește-le ca pe cei doi bani ai văduvei, primiți de Dumnezeu, preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Altă rai Te cunoaștem pe Tine, înțelegător, fără de asemănare, covârșând raiul cel din Eden, Maria prea nevinovată, căci Tu, Mireasa, Dumnezeu, ai odrăslit muritorilor din stricăciunea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! A fost oprit Adam în rai să culeagă pomul vieții, împărtășindu-se de pomul cunoștinței, dar s-a izbăvit de moarte născătoare Dumnezeu preacurată, culegând din Tine nemurirea și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Ai născut cu trup pe Cel ce mai înainte era fără de trup, ai alăptat la sân pe Hrănitorul tuturor, pe acesta roagă-L să ne hrănească cu pâinea virtuților și a faptelor dumnezeiești. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cel ce a înfipt pământul pe nimic cu porunca Ta și ai ridicat, neținut pe cel îngreuiat, pe piatra cea neclintită a poruncilor Tale, întărește biserica Ta, Hristoase, cel singur bun și iubitor de oameni. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Având pildă pe Gavril, mai marile cetelor îngerești, veniți toți într-un glas să aducem cu evlavie, Maice Dumnezeu cele nenuntite, bucură-te, căci prin trânsa ne izbăvim de primejdii, din necazuri și de boli. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te, strigăm ție, Fecioară, toți cu bucurie, noi cei mântuiți prin dumnezească nașterea Ta, bucură-te, pământ nearat, care ai crescut holda cea aurie, care hrănește marginile lumii, odinioară înfometate din pricina necredinței. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Mai sfântă decât Sfinții Îngeri ai fost văzută, Fecioară, născând pe Cel ce a făcut pe Îngeri. Pentru aceasta Te rugăm pe Tine, curată, sfințește mintea mea și luminează-mi inima, norii patimilor mele alungându-i, și acum și pururea, și în veci vecilor. Amin. Zdrobește, Stăpână, arcurile cumpliților demoni care rănesc inima mea, înfige sabia lor în inima lor, făcând judecată și pedeapsă celor ce-mi fac mie strâmbătate. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Deșertarea Ta cea dumnezească, vă cum cunoscându-o, prin vederea mai înainte Hristoase, cu frică strigăție, spre mântuirea poporului Tău ai venit ca să mântuiești pe unșii Tăi. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cu haina aurită a dumnezeirii, încingându-te pe Tine, Fiul Tău, la dreapta Lui Te-a așezat, prea înfrumusețată și împodobită ca pe o stăpână. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Graiurile cântării, cântând strigăm ție cu dor curată,
Cu adevărat frumoși sunt sânii pe care i-a sub numai Cel zămistit din Tine, fără sămânță, Fiul Tău și Domnul, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Crezând, diavolul Eva a născut întristare tuturor femeilor, dar Tu, Fecioară, crezând bune vestirea lui Dumnezeu, ai înflorit întregii lumi bucuria și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Iată, stăpână, neamurile toate te fericim pe Tine, între femei cu adevărat, precum mai înainte ai zis, ceea ce ai născut pe singurul Împărat și Domn, Preasfântă Născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cel ce te îmbraci cu lumină ca și cu o haină, la Tine alerg din zori și striție, luminează sufletul meu cel întunecat, Hristoase, ca un îndurat. Preasfântă Născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cu totul frumoasă și fără nicio pată, cea aproape de mine, din Liban, Fecioară Mireasă, mai dinainte ai fost cunoscută Duhului Sfânt la întruparea Cuvântului lui Dumnezeu. Preasfântă Născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cordeluțe purpurii sunt ale Tale buze și încântătoare e gura Ta, cu care ai sărutat pe Dumnezeu Preasfântă ca pe un prunc purtat în brațe. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Soarele este covârșit de strălucirea Ta, căci Tu, Maria, ai cuprins în brațe pe Cel ce-a împodobit cerul cu luminători și L-ai alăptat la sân și acum și pururea și în vecii vecii fără mine. Mireasă cu totul cinstită al lui Dumnezeu, căruța soarelui, vasul luminii, floarea cea bine mirositoare, pomul cel pururea înfloritor, slava Fecioarelor Marie mult laudată, Preasfântă Născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Marea patimilor, cea sălbăticită, de viforul cel stricător de suflet, liniștește-o, Stăpâne Hristoase, și din strigăciune mă scoate ca un îndurat. Preasfântă Născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Rodul Tău este nestricăcios și nestricăcios este pântecele Tău. Curată pe amândouă le-ai arătat mai presus de minte, pentru aceea cu dreptate cântăm Ție noi credincioși și bucură-te. Preasfântă Născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Nard pe curând curată, fagure de miere și izvor dătător de viață, s-a arătat pântecele Tău, născând pe Dumnezeu cu totul lăudată. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Puterile cele înțelegătoare și toate neamurile oamenilor, pe Tine te slăvesc, ca pe ceea ce ai născut pe Dumnezeu, de-a pururi binecuvântată, cu totul nevinovată. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfeșnicul cel nestins, care a născut lumina cea înțelegătoare, mintea mea cea întunecată, luminează cu lumina harului Tău. Preasfântă Născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te, ușa Domnului cea neumblată, pe care mai dinainte ai propovăduit-o toți bărbații cei drepți și profetul Daniel, munte netăiați și David cântărețul împreună cu Moise și cu ceilalți, rug și sfeșnic și vas, toiac și scară, tron și pad dumnezeiesc, Născătoare Dumnezeu. Preasfântă Născătoare Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Domnul părinților, cel preanunțat, văpaia a stins și a răurat pe tinerii care cântau cu un glas, Dumnezeule, bine ești cuvântat. Preasfântă Născătoare Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Făgăduința cea către părintele Avram, Dumnezeu a împlinit-o, făgăduindu-se fiul al tău, și în sămânța lui s-au binecuvântat neamurile, binecuvântată. Preasfântă Născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ai covârșit, preacuvioasă, toate fiicele, căci multe au avut harurile ale puterilor, dar nașterea ta este mai presus de aceasta în slavă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Picură nestricăcioasă, smirnă, prelăudată, preacuratele tale buze, sărutând pe Dumnezeu pe care l-ai născut prun și l-ai slujit ca pe stăpânul, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ai fost văzută în Dumnezeu, în firea omenească, prin dumnezească naștere ta, prin nevinovată Marie, pentru aceea, după datorie, noi credincioșii pe tine te slăvim. Preasfântă Născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ție, făcătorul a toate, în cuptor, tineri împletind hora, toată lumea cântau toate lucrurile pe Domnul, lăudați-L și-L preînălțați într-o toți vecii. Preasfântă Născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Veniți pe curată și pe Născătoare, Dumnezeu, Fecioara,
Să o lăudăm cântând, Dumnezeiești cântări, bucură-te, nădejdea lumii, și ocrotitoare celor ce îl preanalță pe Hristos în veci. Preasfântă născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi. Mantele Hristos, din feciureștile, sânjuirei țesut, Marie, fără de bărbat, pe care purtând-o, Dumnezeu muritor s-a arătat, pe care îl preanălțăm într-o toți vecii. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Domnul. Pământuiești și în pământ ca un pământesc vei merge. Nici de cum nu voi mai auzi, căci de pe pământ la cer tu, Fecioară, m-ai adus ca ceea ce ai născut pe cel ce din pământ, pe începătorii neam lumenesc, i-a făcut cu mână și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Rod sfânt din rădăcina lui Ioachim, în pântece anii te-ai zămislit, Maică lui Dumnezeu, pentru aceea lumea se îmbogățește cu izvorul milii și cei bolnavi se însănătoșesc. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-L și prenunțându-L pe dânsul în toți vecii. Ție, făcătorule, toate în cuptor tineri, împletând hora, toată lumea cântau, toate lucrurile pe Domnul lăudați-L și îl prenunțați într-o toți vecii. Preasfântă născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi. Isaia dânsuiește, Fecioară a avut în pântece și a născut Fiul pe Emanuel, pe Dumnezeu și omul răsăritul este numele Lui, pe care slăvindu-L pe Fecioară o fericim. Preasfântă născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi. Fiice, gătiți-vă să vedeți frumusețea Sfântului Ierusalim, a mireasei cele slăvite pe Maria cea fără de prihană, și să-i cântați ei cu evlavie. Bucură-te, prelăudată născătoare, Dumnezeu, bucuria noastră! Preasfântă născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi, arătat-o te-a aleasă cu totul bine plăcută de Dumnezeu, ca un crin înflorit în mijlocul spinilor, între care pe tine singură te-ai aflat, bună mireasmă fecerească lui, și pe tine te-a arătat apărătoare celor ce te cinstesc pe tine, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Înart pe curând miresme, nestricăcioasă, cuvioasă, frumoasă, între femei ai fost văzută cu adevărat, minunată este vederea ta și glasul tău plin de bunătăți, ca ce ai născut răscumpărător păcatelor celor ce te laudă pe tine, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Lipitul s-a sufletul meu de tine, Stăpână, după cuvântul psalmilor, așa dar mă rog să mă sprijinească dreapta ta, izbăvindu-mă pe mine acum, ocrotindu-mă, păzindu-mă și acoperindu-mă. Preasfântă născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi. Bucură-te, Maică Fecioară, curată, cel mai înalt și mai înmiresmat chiparos, care te înalți drept la înălțimea contemplării lui Dumnezeu, cedrul cel din Leban înflorit, tare și cu totul neclătit de gânduri, prea curată, Dumnezeu smoslin, înfloritor și roditor, care te veselești cu harurile Duhului, vie cea înfloritoare, care a odrăslit lumii în strugurile cel cop, care bucură inimile noastre celor care te chemăm și te mărim pe tine cu dor drept născătoare, Dumnezeu. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te, Fecioară, Maică, porumbiță argentată și fără de mânie, cea cu spatele aurit de toate harurile Duhului Sfânt, porumbiță pașnică și fecioară, și iubitoare de curăție, cea mai dulce rândunea, care aduci din iarnă primăvară cea desfătată a harului, pasăre cântătoare lumii, vestind dumnezeiasca întruparea cuvântului, ca o privighetoare cu tril răsunător, bucură-te, Maică lui Dumnezeu, celui ce dă lumii mare milă, preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te, Maică Fecioară curată, izvor care izvorâtă apa vieții, roua cea cerească din Ermonul cel înțelegător, care coborât pe munții Sionului, ploaia cea cu bună învoire, pe care Dumnezeu din tot pământul a hotărât-o moștenire lui în veac, rourare și răcurire, mare neumblată, dulce și proaspătă, care ai scufundat pe călăreții și căpetenile lui Faraon, bucur-te, Maica Dumnezeu celui ce dă lumii mare milă. Preasfântă născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi. Mâinile amintind către tine, deschid buzele mele întinate pentru rugăciune și plec genunchii inimii mele și mă ating acum cu mintea de precuratele tale picioare, curată și la tine cad.
Vindecă chinurile mele și tămăduiește cu bunătatea ta rănile mele cele de mulți ani, multe și nevindecate. Izbăvește-mă de pe mine de dușmanii mei ce văzuți și nevăzuți. Ușurează, Fecioară, povarele nevirii mele, ca să te lauzi și să te slăvesc pe tine, prin care lumea află.